Locuitorii municipiului Târgu Jiu, dar și turiștii veniți în vizită în orașul lui Brâncuș vor avea, începând de astăzi, acces gratuit la internet prin rețeaua Wi-Fi pusă la dispoziție de primăria Târgu Jiu. Pentru a se conecta, tot ce trebuie să faceți este să introduceți numărul de telefon, după care veți primi un SMS cu codul de acces. Se conectează pur și simplu telefonul pe acest serviciu, ne va cere numărul de telefon serviciul respectiv, vom introduce numărul de telefon, în urma introducerii numărului de telefon vom primi un cod de acces. După ce vom tasta codul de acces, ne vom conecta și vom putea folosi serviciul fără nicio problemă. De fiecare dată când trecem prin zona în care sunt serviciile puse la dispoziție cetățenilor, de fiecare dată ne vom conecta fără să fie nevoie de a solicita încă o dată un cod de acces. Pur și simplu, conectare wireless și conectare primăria municipiului Târgu Jiu. Târgujenii se vor putea bucura gratuit de internet în 5 locuri din municipiu, respectiv Parcul Central, Victoria Centru, zona Amfiteatru, Parcul Coloanei fără sfârșit, Parcul Lido, dar și Parcul de Barcadera, acolo unde lucrările de montare a aparaturii sunt încă în desfășurare. Primăria a stabilit pentru moment 5 zone din municipiul Târgu Jiu, zone în care va funcționa un serviciu de internet gratuit. Este un serviciu wireless pe care ni-l solicită mulți cetățeni, repet, în mod special tinerii, un serviciu care va sta la dispoziția doritorilor în 5 zone pe care am să le enumăr imediat. E vorba de Parcul Central, e vorba de această zonă centrală, e vorba de Parcul de la Coloana Infinitului, Parcul de Barcader și Parcul Lido. În aceste zone, toți cei care își doresc pot să acceseze acest serviciu. Târgujenii văd cu ochi bun faptul că de fiecare dată când vor veni să se relaxeze în centrul municipiului, vor avea parte de internet gratuit. O idee foarte bună și cred că toți târgujenii o să se bucure de asta. În general, elevii, studenții, o să fie informație gratuită pentru toți. Chiar și pentru oamenii mai în vârstă, pentru oameni de afaceri, pentru... Nu știu, mi se pare o idee foarte bună. Foarte frumos, așa de primăvară. Rețeaua va fi 100% funcțională începând cu data de 1 martie. Pentru fiecare dintre cele 5 puncte de lucru, autoritățile locale au cheltuit câte 675 de lei.